Bună ziua toată lumea! Bine v-am găsit la un nou serial din Minecraft Pocket Edition, de data asta pe Android. Eu sunt Eduard Gătin și deocamdată o să filmez pe Android și creativ la Minecraft pentru că mi-am resetat tableta și am pierdut mapa de survival cu tot ce aveam și știți că e greu să o fac și chestii din astea. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, subscribe, chestii de-astea. Hai să începem. Să vă arăt mapa mea, desigur. O să dăm și noi pe așa. Fly. Ce să vă spun, aici avem o piscină, jacuzzi, desigur. Aici două paturi. Stați să intrăm în casă. Nu prea am avut timp să le fac așa de bine, dar totuși zic că mi-a ieșit. Cred că vreau și eu măcar să fac 10-15 abonați pentru început. Aici e camera mea. Stați puțin că mi-a apărut așa. Gata. Hai să ieșim din cameră și să o luăm prin subteran. Unde este... Nu știu cum să vă spun. Nu știu cum să vă spun, aici este... Stați puțin că nu pot să cobor. Hai mă, coboară. E cred că e din cauza lumânării ăsteia. Dar nu cred, nu știu. Să închidem ușa. Aici am vrut să fac ceva cu apă ca să se vadă prin sticlă pe aici. Dar nu prea mi-a ieșit. Hai să coborăm în jos acum, prin catacombe. Stați puțin că o luăm pe fly ca să meargă mai repede. Aici este prima ieșire subterană. Asta e prima ieșire. Uitați casa acolo. Și hai să vă arăt și a doua ieșire. Este undeva în pădure. Asta e a doua ieșire. Hai mă, ieși. Așa, asta e camuflată. Cel puțin. O să vină noaptea. Uitați fântâna mea. Și acolo sus, dacă se vede, scrie Grecu. Uitați de unde am ajuns de la casă aici. Aici scrie Grecu. Așa. Sus acolo, în pomul de la jumate, este o casă în copac. Nu o să mergem să o vedem pentru că nu arată bine totuși. Aici colțișorul ăsta l-am făcut pentru bărcuțe, să ieșim cu bărcuțele în larg. Aici, în lacul ăsta. Pentru început. Cred că ar fi bine să ne băgăm la somn. Stați puțin că ne băgăm sus. Că avem pat aici, parcă să zic. Da. Intrarea, că nu mai văd pe aici pe undeva era. Deci. Culcă-te. Gata, acum se va culca. Și dimineața o să vă arăt încă un subteran și mai am câteva din astea, niște construcții. Cade! Stai măci.
Mapa asta a fost alesă cam urâtă, dar totuși, nu știu, e cam urâtă, dar în fine. Ăsta e omul meu de zăpadă. Desigur, și el cu camere înăuntru. Două paturi. Aici e acoperișul, cum ar veni. Mi-a scris că, de fapt, am apăsat eu pe pat și a zis You can only sleep at night. Adică că nu mi-e somn. Hai mă întreci. Aici e un fel de ascunziș dacă vine cineva sau ceva. Și oricum aici era baricadat, ceva de genul. Ceva de genul așa și eu veneam, spărgeam astea repede, bam, bam, bam și intram acolo. Hai să coborăm la primul etaj. Așa, aici avem tot un pat. Aici tot ceva de ascunziș. Dar cred că o să-l astupăm de tot cu stone, piatră, ca să le fac ca lumea. Altceva. Să ieșim de aici. Cu toate că am uitat să fac o portiță. Mă scuzați, dar sunt carăcit. Stai să luăm scara și să luăm o poartă pe aici. Care-i poartă? Deci, ce culoare e asta? Prima culoare. Asta. Să facem o poartă. În fine, nu știu ce are sigur de nu merge să pun poarta aici. Vroiam să le pun una peste alta. Dar stați puțin că fac acum. Câte cuburi intră aici? 1, da? Și pun așa. Odată. Ce am făcut, mă? Hai, mă. Așa, odată. De 2. Gata, merge. Dar desigur că nu o să stau eu mereu să ies pe poarta asta. Hai să vă arăt. Aici e o fermă pentru... Așa. Ăsta am zis că e frate meu, desigur. Da, totuși n-a ieșit cam prea bine. Prima mea fântână. Prima fântână. Stați puțin că pe aici era un munte. Am săpat eu în el. Aici am băgat eu un... Stați puțin că nu mai știu cum se numește, cum eram. Enderman. De m-a speriat noaptea de el. Stați puțin că nu mai găsesc acel munte. Pe undeva pe aici o să am iar ceva frumos. O să vă arăt acum. Dar într-un pom. Uitați-l aici. De fapt, nu. Hai să intrăm pe aici ca să vă arăt și cu ăsta să încheiem. Opa, ce aici? Ieși acasă. Da, până coborăm cu scările astea. Stați puțin că e săpată munte chiar mult. Stați puțin, dați-i și mie voie să văd cât am filmat. 9 minute. Mamă. Aici era o cameră pentru Enderman. Dar era întuneric și era ceva gen așa. Și când vroiam să moară, făceam așa. Hai să mergem să vă arăt casa mea din copac. Și ăsta trebuie tot cu fly.
De fapt, nu vă gândiți că e același tunel ca mai devreme. Nu. E alt tunel. Numai că acesta duce altundeva. Da. I-am pus eu așa aici ca să se vadă cel că e diferit stone-ul față de cobblestone. Aici am iar un pat, furnale, chestii. Așa, ca să ieșim de aici. Mai avem... Deci e bine să ții sabia în mână. Mai avem o cameră. Nu putem să o numim cameră pe asta, că e mai urâtă. Totuși, acolo arată și ea. Hai să ieșim sus. De fapt este o ieșire printr-un pom, prin trunchiul unui pom. De fapt tulpină. Avem scări pe aici, până sus. O să urc în greu deoarece sunt pe Android și na. Nu că se mișcă greu, uitați, tulpina pomului și am ieșit aici. Avem o scară, urcăm pe ea. Am urcat. Și aici am ieșit, stați puțin că era o ieșire pe aici pe undeva. Și vedeți voi pe undeva. Hai să vă duc și în căsuța aia din pom de la unde scria Grecu. Deci mai e până se întunecă. Puțin de tot. Că uitați, soarele o ia în jos așa. În partea asta. Unde scria o Grecu? Stați un pic ca să mă duc. Că nu mai văd, gata. Deci aici am băgat TNT-uri prima oară. Și oricum n-aveam ce face, chestii din astea. Și mi-a venit un văr pe la mine, e mai prostă Vaniel de felul lui. Nu e de aici din sat și a scris el tot felul, ce vedeți pe acolo, prostii, ceva. Așa, și am uitat să le șterg și nu prea am avut timp și chestii din astea. Asta e căsuța mea din pom. Și cam atât a fost. Cu asta. Stați puțin ca să se întunece, să-l bag și pe ăsta la somn și să rămână. Uitați ce frumos arată piscina asta de piscină. Nu putem să-i spunem piscină, e... Nu putem să-i spunem piscină, e un fel de fântână. Stați puțin ca să pot să mă duc, să mă bat la somn. Așa, mamă ce bine a luat acum din prima. Deci cam atât rămâne în lume. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!